Salut! Sunt Bogdan de la Bumag, iar astăzi îți voi prezenta cum să asamblezi o bicicletă BMX comandată online. Vom desface capsele. Cutia e prinsă cu capsele bine, astfel încât să nu se desfacă pe parcursul traseului din magazin depozit către dumneavoastră. Dacă privim aici, este destul de bine înfoliată, astfel încât să nu se zgârie. Vom scoate efectiv bicicleta. Ne asigurăm că a luat tot din cutie. Pentru a desface foliile de protecție cu care a venit bicicleta, vom folosi un sfic și vom tăia toate colierele din plastic. Am atenție să tai doar partea, scociul din hârtie, nu să zgârie cadrul. Ca să-mi fie mai ușor, eu o voi pune pe stand. Urmează să-i asamblăm pedalele bicicletei. Pentru asamblare vom folosi o cheie de 15 și vom fi atenți să vedem pe ce parte sunt pedalele, adică avem stânga și dreapta. Dacă vom verifica, pe una scrie R de la right și alta L de la left. Vă învăț o șmecherie, înfiletați un pic pedala, puneți cheia de 15 și pedalați înapoi. Veți observa că se înfiletează singur. La fel și pe partea stângă. Urmează să îndreptăm ghidonul. La BMX-uri se folosește imbus de 6. După ce am strâns ghidonul, vom verifica frânele, umflăm roțile și suntem gata de plecare. Dacă ne uităm la frână, avem o cursă cam mare venită din fabrică. Prin urmare, îi voi tensiona puțin cablul, astfel încât să avem o frânare mai agresivă pe această bicicletă. Luăm o cheie de 10. Desfacem unde este prins cablul. Am tras un pic de cablu și am strâns la loc. Rezultatul, avem o frânare mult mai agresivă. După ce am reglat frânele, dau bicicleta jos din stand, îi umflăm roțile și suntem gata de ieșit. Important, presiunea în cauciucuri să fie de 3,5 atmosfere. Vom folosi o pompă cu manometru de la Force. Bun, montăm pegurile și perana din spate. Se înfiletează ușor pe axul roții. Ne lăsăm șaua în jos pentru că este o bicicletă de scheme și avem nevoie de mobilitate. Am verificat și manetele de frână că sunt strânse, să nu avem surprize. Și acum sunt gata să plec bicicleta.